Campionatul mondial de arcabord va alinia până la 24 de vehicule și piloți și echipele din spatele lor care vor concura pe parcursul a până la 10 curse în primul sezon. La sfârșitul sezonului de curse se vor acorda 2 titluri de campion. Titlul mondial al piloților, acordat celui mai bun pilot, și titlul mondial al echipelor, acordat echipei cu cele mai bune rezultate. Echipele vor utiliza vehicule arcabord furnizate de către Arca Space. Proprietarii de arcabord care au achiziționat deja vehiculul în regim comercial înainte de începerea campionatului au posibilitatea să înscrie o echipă în competiție folosind pentru curse vehiculul deja achiziționat, care va primi echipamentele dedicate competiției, precum transponder, camere de luat vederi, telemetrie, motorul booster, etc. Fiecare echipă va trebui să înscrie în competiție cel puțin un vehicul, dar nu mai mult de 3 și piloților, precum și un pilot de rezervă. Fiecare weekend va include o sesiune de antrenamente libere cronometrate și o sesiune de calificări care va stabili poziția piloților pe grila de start pentru marele premiu care se va desfășura a doua zi. Primii 10 piloți vor primi puncte. Primul pilot primind 25 de puncte, al doilea 18 puncte, al treilea 15 puncte și tot așa până la al 10-lea care va primi un punct. În cadrul curselor, vehiculele Arcabord 2 plutesc în efect de sol la o înălțime de maxim 3 metri și se întrec pe circuite dedicate sau urbane, special amenajate, fiecare cursă având o lungime de circa 50 de km.